S-a deschis fereastra ca o rană veche. Mama ne așteaptă nopți întregi de veche. Să venim acasă și în fapt de seară să mai stăm la masă, neamul grămăjoară. Casa este de o seamă cu stăpână. Părinții i-au pus temelia în anul când s-a născut unica lor fiică, Valentina. Era din România, lemnul de casă. La gura humorului, tot materialul de construcție, de agricultură, tot din România era. Greu să construie. Trebuie să aibă cai, căruți, să aibă și aduci cheatră întâi, pe urmă să facă lampași, după lampași de acoperit, spui lemn, spui care pune șindilă, care pune tablă, care... Oala mai încoașă a ieșit, ciripița asta. Mai încoașă, dar o făcea numai la stolnișeni. La buneinii erau obloanele pe afară, la casă. Dar pe urmă, când s-a făcut asta acasă, în 34, apoi le făcea pe înăuntru, de soare, de ger și obloanele mai pune. Dar mai principal de căldură ele. Casa e pornită din 30 și gătită în 34. 4 ani a durat până a gătit casa. Gospodari din Talpă, Toader și Eugenia Moraru s-au străduit să lase generațiilor următoare tot ce au avut ei mai drag. Lucrurile au devenit valoroase pentru că sunt unice și se făceau cu greu. Meșteri care făceau uși, ferești, podeală punea, ei făceau și cănăpi și căveau strug, care făceau captele astea. Masa îl cumpărată, e de fag, nu știu de ce. Un covor țesut în 1934 are urzeala din lână. Îl cam încearcă molia, dar meșterița nu se lasă. Covorul este din 1936. Era o femeie la Zăbrișeni, era cam, spun așa, că avută ei era, înstărită, bine era. Tesa Yaroslavski o numea. Avea fete la învățătură, la țesut covoară. Ei primea comandă, cred că dușea izvodul și se arătai și el țesă. Izvodul i-a dus de la Parcova, îmi pare. De pe izvodul și ăla se însemna culorile și dușea și le boie de lână. Urzala e tot de lână, dar urzala e neboită. Dar bătătura e boiet tot. Te dușei la dânsa și ies, da, comandă. De este fel trebuie atâta, de este fel atâta, de este atâta. Te dușei și boiei și dușei la țesut. Era scump de țesut. E mâncat cam de mole, dar eu o țin ea ca așa cum este părete. Că e de la mama și eu, îmi pare rău să o dau pe jos ori pe undeva. Lasă-ți șadă pe părete, că tu-i trăi eu. Candelabrul din casa cea mare a fost ulterior adaptat la electricitate de către soțul Petru Ghețu. Acum 80 de ani, lampa funcționa cu gaz. Lampa asta e din timpul românilor, de prin 36, din 39, nu țin minte. Așa e, cumpărat de la Edinț. Aici ies ține gaz. Și aici este sticlă și muc este împrejur. Când dai așa, era flacăra mai mare. Când dai așa, se da mai încet. Acasă ne simțim în două ipostaze. În prima, atunci când revenim într-adevăr în casa unde locuim. Iar în a doua ipostază, atunci când intrăm într-o casă simbolică, ideală. O casă a sufletului nostru etnic. O asemenea casă am găsit la Valentina și Petru Ghețu din mitica Terebnă, raionul Edineț. Aici, tot ceea ce înseamnă mobilier,
ladă pentru făină, ladă pentru porumb, scaun, masă, dulap pentru blide și toate celelalte sunt făcute de mâna meșterului, din lemn de acasă, după modele vechi bătrânești și sunt atât de frumoase, sunt atât de acasă încât ne fac să ne simțim minunate. A netezit cu mâna lemnul unei rame bătută pe margini cu multe cuie, un mic război meșterit de soț, apoi ne-a demonstrat o tehnică mai rar întâlnită de a țețe horboțică pentru prosoape. Se numește horboțică în ramcă. Întâi o urzești și pe urmă o coși. Asta e lățimea. O face așa ea, că de mult lucru aici, nu e ușor. Tremură mâinile de mă, nu poți cum am putut. Înainte, dacă era urzit, o făceam într-o seară, o cosă. Dacă urzești, întâi așa încurmezești și pe urmă te întorci în lung până la jumătate. Care avea fete și care era dragă, apoi făceau. Aveau șervete de pus la icoană, de pus la oglindă, de pus așa în casă de frumuseață. Făceau la șervete. Eu tot de pe perete și pun hârtie. De ce anume această metodă? Sau le încercați cu toate? Asta era mai ușor decât horboțica de făcut. Horboțica care în sădealcă mai greu să faci. Asta mai ușor o cosăie. Și înainte, dacă fata se mărita, îți trebuie măcar vreo 20 de șerveți să faci. Sufletul casei părintești, zice gospodina, este alcătuit din tot ceea ce păstrăm ca amintire. Fiecare prosop are povestea lui. Fiica a adus în grabă din podul casei părintești câteva ulcioare și oale vechi. Din burluiul bogat ornamentat și croșetat cu sârmă au băut apă pe deal și părinții, și buneii, și străbuneii. Când lumea se ducea la deal, lua un ulcior de apă de la fântână, că poate era departe de adus apă, mai ducea de neaza cu căruța și împlea ulcioarele cu apă și aducea la prăjitori. Asta prin ce ani? Când la război? Prin 38, prin 37, acela era crăpat și uite, nu-l zvârle, costa bani, dar lua și era oameni care îmbla și lega cu sârmă și îl îngrămădești, ținea apă, de atâta lumea și avea, nu prinde cum am. Pe lună fiecare are lucru, primește,
pensii primești și una, două, că nu-i bun, s-a aruncat. Nu s-a aruncat nică, tot se păstra. Când merge caie cu sania, pune clopotul așa la care vine înaintea ta, să audă că vine cineva. Poate era tuman, poate era și nu se vedea. Dar dacă auzea clopotul, pe el merge de monșet. Semnal de circulație. Da. Coșarca asta de dus pască la biserică era și la blăjâni. Aici spune brânza, că pe brânza nu se usca, se ține moale la prăjitori. Numai miercurea și vinerea nu se lua brânză la deal. De acolo, cu și mâncare n-aș fost, se începea cu brânză. Brânza de putere și era brânză bună, nu cum amu. Asta e răzătoare de ras cu urechi. Praznici, nunți, se făcea acasă. Se rade cu urechi, se pune în găluște, în zamă și vrei. Cine v-a făcut-o? Soțul meu a făcut-o. Petru Ghețu a fost meșter mare, care inventa și construia diferite mecanisme necesare în gospodărie. La el apelau deseori și oamenii din sat. Eu vorbă așa, la alți poate le vine greu, dar noi am trăit o viață și nu ne-a venit greu. De atâta că am muncit amândoi. Am fost sănătoși, am trăit anii ăștia. El a murit de 86 de ani, e că eu am 84. Și amândoi ne-am purtat gospodărie, copiii ne-am crescut. Se ducea lumea și mai dinainte, și la Kazahstan, și după bani. Eu nu s-au dus. El pe orice lucru. El cuptor a făcut, sobă a făcut, stanoc a făcut pentru materialele astea care s-au bătut, casă, uși, fereastră, tot e de dâns făcut. Nu a învățat nicăieri, așa i-a dat lui Dumnezeu că să facă pentru dâns tot cele. El ultima dată ne-a făcut un fel de stative, că așa năcăjăm, măsuram cu ața stativele. Și că este în cășămul care puneam stativa și vărea el tinga aceea și într-o parte și în alta și în șuruburi și puteam stativele cele, dacă ești fost în putere, să le duci unde vrei cu dânsele. Nu mai năcăjăm atâta. Să năcăjesc, că băteam cu șocanul, că nu sunt panaghine, nu sunt fășeghine. La cei aproape 85 de ani, meșterița obosește mai repede, dar se apucă de tot lucrul din gospodărie. Are grijă de pământ, crește flori și legume, adună fân, o ajută copiii, dar ea oricum vrea să aducă apă, să crească pui, să gătească bucate și să mențină în ordine zestrea. În zilele frumoase de vară o scoate la sorit. Să sut-o eu cu verișoara mea, șerga. Dar cum iese așa mițoasă? Apoi se dă luna țăi rotundă și stai. Ăștia țuchi se numesc. Dar de ce așa de lungă? Ei, am zis că din două flori, zic și scurtă șerga asta. Și am mai adăugit o floare și de atât am ieșit așa de lungă. Dacă se apucă cineva să descifreze broderiile, sigur poate ghici destinele meșterițelor. A brodat în prima sa lucrare 3 flori stilizate de dovleac, iar când s-a căsătorit a născut 3 copii, Petru, Tudor și Emilia. Meșterița Valentina Ghețu își dorește nespus ca și copiii să continue tradiția și să păstreze căldura casei părintești. În această casă, generații la rând au muncit în așa fel încât lucrurile de aici să se simtă foarte bine, toate împreună. Și spiritul acesta, spiritul locului, spiritul neamului, spiritul satului se păstrează și este atât de puternic încât mi-aș dori foarte mult în Muzeul Satului, de lângă Chișinău, să avem cel puțin o casă, așa cum este aici, la Teregna Edeneț.